Copiii noștri nu au nevoie de părinți perfecți. Au nevoie de părinți autentici, disponibili emoțional cât de des se poate. Să discutăm mai mult cu copiii noștri, să-i lăsăm să se exprime liber. Sănătatea noastră emoțională depinde foarte mult de somn. Mesajul cu care mi-aș dori să rămână părinții de astăzi este să le dea voie copilor să se joace. Să se joace în toate formele, direcțiile, cât mai mult.